Se fac pași pentru viitorul medicinei în România. Pentru o dezvoltare cât mai rapidă însă este nevoie de un bun parteneriat între sectorul public și cel privat. De asemenea, se lucrează intens la implementarea celor mai noi tehnologii și vedem că deja inteligența artificială joacă un rol important în sănătate. Deși AI-ul câștigă tot mai mult teren, medicii atrag atenția că trebuie investit și mai mult în paliere precum genetica, medicina nucleară, dar și în aparatură de ultimă generație. Doar așa o să scadă numărul pacienților care pleacă peste hotare pentru a se trata, spun specialiștii care participă în această perioadă la zilele Enayati Medical City. De 10 de ani, sistemul medical din România face pași spre inovație, iar astăzi am ajuns să avem chirurgie robotică, telemedicină. Chiar și așa mai sunt etape de parcurs pentru ca românii să nu mai fie nevoiți să plece la tratamente în străinătate. În România încă suntem în spate pe partea de medicină, cu siguranță, față de Europa de Vest și Turcia. Noi vom dezvolta foarte mult pe partea de genetică, lipsa anumitor dezvoltare în țară, ca, prin exemplu, medicina nucleară. Este un minus la care toți împreună trebuie să ne luptăm, să evoluăm, pași facem. Viitorul prevede conceptul de Smart Hospital, care să fie deschis la cultura inovației, care să pună în valoare tehnologia existentă, să digitalizeze, să se ocupe de managementul datelor, care prin algoritm de inteligență artificială poate aduce un plus în managementul instituției, dar și în calitatea serviciilor medicale. Medicii din toate specializările își dau mâna pentru a face progrese în domeniu. Trebuie îmbunătățită și relația dintre doctor și pacient, consideră specialiștii. Să nu vedem pacientul la bandă rulantă, că să fim conștienți că pacienții care vin la noi nu sunt numai pacienți cu boli, au și un psihic și trebuie să avem grijă și de partea psihică a lor și să fim cu empatie față de pacienți. Astea sunt lucrurile la care mai trebuie să învățăm și sper că suntem pe calea cea bună. Sectorul privat de sănătate a cunoscut o evoluție de-a lungul anilor. În 2023, piața a atins o cifră de afaceri de aproximativ 25 de miliarde de lei. În 2024 a depășit 28 de miliarde de lei, iar pentru 2025 se preconizează o valoare de peste 30 de miliarde de lei.